cealaltă, da? Ce? Să mai dai cealaltă, mai frumos, da? Ce să mai... Parfum. Dar nu mă dau parfum, am pus pe acolo, era Să pe mai la pun cealaltă, da? curtatia. Păi de era al meu. Ce trebuia să nu mi-l recuperez? Oh, ce minți. Ce mă piști? Că pot. Bine. Ceau. Adio. Stai că te pui pe păr. Scuze-mă. Nu mai poți să respiri dacă stai așa. Ce vrei să spui așa? Că am văzut că atunci când stai cu nașul ceva, imediat scoți capul. Nu te gândi la prostii. Nu mă gândesc la prostii. De la ce ține? Nimic. Ascult ploaia. Ascult ploaia. Asculți ploaia care bate la geam. Da. Aia e moarte. Moartea îți bate la geam cu ploaia. Era așa? Nu, era și ploaia. Vrei să facă să mâncăm? Zicea Lili că îmi dea o varză și... Iar faci varză la cuptor? Dar nu mai fac așa multe. Fac cât mâncăm noi patru. Adică dacă vrea Natasha să o tace, că mie și le dă varză, Natasha o tacă și eu dau 4 bucățele de scăriță și... Ai treabă. Hai, și mă gândeam să văd și Natasha, că nu știu pe unde umple. Dacă este de acord. Da. Ce? Nu poți să respiri? Nu. Puteai. Știi orice mișcare. Dacă o știi. Ce? Dacă tot știi, trebuie să te obișnuiești. Ce? Cu faptul că nu poți să respiri. Dar știu că nu poți, de-aia ți-am zis să cap așa, că știam că tu la 2 secunde. Ce? Ce vrei? Vreau o viață liniștită. Vorbeam după 7 august, da? Până atunci, îndură. Puteai să ceri tu altceva mai realizabil. Nu știu, mai bag. Un palat mai am cereai să ai viață mișto aici. Și asta. Doamne, până nu mi-e lărujul, nu se Am lasă. atât pe brăț pe coastă. Da, acum poți să-mi ceri lărujul, că nu mai întrebi. Cine că vreau? Cine că vreau asta? Nu vrei asta? Atunci nu mergi sterce. Vezi? Ceau. Ce vrei? Ce să vrei? Nu vrei să te încolo, am înțeles. Ce? Nimic, am spus că nu vrei să te... Are treabă. Ce am mai făcut? Ce? Strângere de ureche? Da.
Ai încep să te spui că e pe aici? Nie. Eu oricum cred că o să mai dea bucățele din ce am zis acolo, dar și mâine. Da, și poimii. Serios. Sper. Să mai dea cum să mai dea. Și acum am prins. Ce a fost aia cu obrăjuri? De fapt, au zis că a fost în nașpa. Că ești moartă. Păi da, că ai zis tu că... Păi... Hai să nu mai vorbim despre emisiune, te rog eu, că mie chiar nu mi-a plăcut ziua de azi, așa la mod serios. Nu putem vorbi despre totul altceva? Vorbeam despre varză, fă varză, foarte bună varză. Faci să o pui găluști. Și acum nu-ți mai place nici varză. Ba da, atunci nu știu, mi se părea că are prea mult ulei, dar vezi cum o faci. I-a pus foarte mult ulei atunci, era foarte uleioasă. Nu, mereu varză este așa. Atunci era cu mult ulei. Ba. Ai dreptate.